Indiferent de ce partid facem parte, cu toții ne confruntăm cu probleme de salarizare al personalului nostru. Nu numai faptul că, eu știu, nu ne-am dorit sau că au salarii mici, dar aceste salarii nu sunt unitare pe tot, în tot sistemul administrației centrale și locale. Avem discrepanțe fantastice între modul cum sunt retribuiți persoanele, cum sunt retribuite persoanele din administrația locală, în echivalență cu cei din administrația județeană, din administrația regională și, nu în ultimul rând, centrală. Aceste diferențe sunt, în multe cazuri, de 1 la 3. Și e foarte greu să-ți menții o persoană calificată, o persoană pregătită profesional într-o primărie când are posibilitatea să treacă strada, nu știu cum e la dumneavoastră, la noi Consiliul Județean este vis-a-vis, să treacă strada, să meargă să angajeze la Consiliul Județean cu un salariu dublu, sau să meargă în finanțele publice pe un salariu triplu, sau să meargă în administrația centrală, acolo unde găsește oportunități, la fel pe un salariu triplu. Acest lucru ne creează probleme foarte mari în a funcționa, în a avea personal calificat, dar nu numai ca să ținem administrația orașului, dar cu toții, și domnul primar și alt primar, avem intenție și dorință să accesăm proiecte cu finanțare europeană. Ca și noi, și cei de la Consiliul Județean și celelalte entități fac acest lucru. Ne pleacă personal calificat, merg pe salarii mult mai mari, iar noi toți scoatem la concurs debutanți, pentru că doar aceștia mai vin în administrație locale. Eu nu zic că nu trebuie să întinerim personalul din administrație locale, dar îl întinerești când ai și oameni lângă tine care să-i pregătească, să-i îndrume și până la urmă să creeze în ei persoane de nădejde și persoane calificate. Aici este cea mai mare problemă, asta am discutat astăzi și cu colegii primari din municipiile din zona de restul Muntenia. La Ministerul de Finanțe sunt discuții aprinse vis-a-vis de acest punct de vedere și zicem noi că doar printr-o acțiune comună putem avea un câștig de cauză. În al doilea punct care noi astăzi l-am discutat și zicem că l-am pus la punct, este realizarea unei platforme, a unui site comun sau unei platforme comune pentru toate municipiile din România. De ce este nevoie de acest lucru? Tocmai pentru a beneficia de exemple de bune practice, de bună practică, la nivel național. Avem mari probleme pentru că Curtea de Conturi, celelalte entități care ne controlează, nu au un sistem unitar de control. Într-un fel controlează la Giurgiu, în alt fel controlează pe aceeași speță. În alt fel controlează la Baia Mare. Mergem în instanță, câștigăm și dumnealor nu iau în considerație aceste exemplu de lucru deja judecat. Și ne trezim în situația în care pierdem efort, pierdem timp și nu în ultimul rând să știți că și imagine. Aceste actele Curții de Conturi sunt publice. Ați observat ce tantam s-a făcut la nivel național vis-a-vis de raportul național al Curții de Conturi, în care s-a spus că la nivel național s-au fraudat de ordinul nu știu câte mii de miliarde de lei. Și toată lumea s-a impacientat, ia uite câți bani fură cei din administrația publică locală sau centrală. Dar dacă ne uităm înapoi și vedem că 90% din acele contravenții, din acele posibile infracțiuni sau, eu știu, constatări ale Curții de Conturi au fost contestate în instanță și li s-a dat câștig de cauză nu Curții de Conturi, ci primăriilor, venim să spunem unde este adevărul. Este ca același lucru care face și dumneavoastră pe prima pagină, când vrei să denigrezi pe cineva, l-ai pus poză mare și spui că-i poți. Și după aia, când a câștigat în instanță, spui acolo mititelul și altele după decese că dai că e o poză mai mic așa, mai mititel. De asta vă spun că avem probleme și cu instituțiile statului și noi trebuie să avem un cuvânt și un mod de lucru unitar, pentru că suntem în aceeași situație, indiferent de apartenența politică. Discutăm și vă spuneam că vrem să avem aceste exemple de bună practică la nivel național, într-un site al ANR-ului, ca fiecare primar să vadă ce problematica care este în țară și să ia măsurile de rigoare. Totodată, discuțiile cu ceilalți primari au fost și vis-a-vis de, cum a zis și domnul primar, vis-a-vis de ghidurile care s-au lansat în acest moment. Sunt în discuție și o parte au fost lansate, o parte urmează să lanseze până la sfârșitul anului. E bine ca fiecare primar să fie informat, să aibă informațiile dintr-o zonă autorizată și să reușim cu toții să implementăm proiecte pentru comunitățile noastre.
Sunt și, s-au discutat vis-a-vis de, eu știu, regimul juridic al vehiculelor fără stăpâni și abandonate. Suntem la nivel de AMR, de organizație națională, cu un punct de vedere de modificare a legii 421/2002. Cum, ceea ce privește administrația publică locală, la fel, dorim și dorim, nu dorim doar prin prisma faptului că vrem să fim noi acoperiți. Dar uitați-vă ce probleme au apărut la nivel național vis-a-vis de incompatibilități. Vis-a-vis de o legislație precară cu tot ceea ce ține de responsabilitate și abuzul în serviciu. Ca primar, ești foarte descoperit atunci când semnești ceva. Pe principiu că oricum semnând ca primarul, că n-ai cum să știi în toate domeniile și dacă ți se pun niște acte în față semnate de oficiu juridic, de secretar, de direcția care întocmește persoane, un viceprimar, la sfârșit primarul semnează și el. Uneori, cam ca și primarul, așa că asta este. Nu poți să fii inginer și jurist și inginer și economist și doctor și nu mai știu ce alte domenii. Dar, fără semnătura primarului care este de reprezentare, acel document nu poate să părăsească instituția. Din practică, nu răspunde decât primarul. Ca ordonator principal de decrete, doar primarul este cel care suportă rigorile legii. Ori trebuie să rezolve odată, noi nu fugim de răspundere, dar prin codul administrativ pe care noi toți sperăm că vine un guvern, poate îl promovează, că vine alt guvern, poate îl promovează. Nu știu, ne tot învârtim așa și nu luăm o decizie ca să fie benefică și corect și legală.